rusului ne-au trecut. A exista înseamnă a fi aici și acum, a trăi cu bucuriile și durerile consângenilor. Eminescu a trăit, noi ne-am rămolit, suntem acum epigonii de care marele poet zicea cândva. Cine ne-a împiedicat să venerăm memoria poetului omenește? Vă întreb, în Palatul Național, în Teatrul Național, în Sala Mare a Uniunii Scriitorilor, în fine, nu vine lumea, vreți să-mi spuneți? Nu, domnii mei, lumea vine, noi nu suntem capabili de nimic, comparați cum au sărbătorit rușii ziua de naștere a lui Pușkin și cum scâncim astăzi noi. Chiar și acest Parlament agrar-socialist are tot dreptul să ne desconsidere. Ne-au lăsat din capul nostru să ne dovedească ceea ce de mult era dovedit, luptători din noi ca din coada câinilui sete de mătase. În fine, suntem epigoni. Tu iartă-i, poete, pe toți epigonii, barbari ce rădeau pe furișe de tine, când marele haos venea cu demonii și sufletul tău se topea în ruine. Cuvintele lor aruncate într-o dară au fost de invidie, nu de poeme, și alese erau îndelung să te doară muiat în o travă ca niște blesteme. Căzută cu fruntea înaltă pe vatră, cum cade o frunză din pom la izvoare, ah, inima omului nu e de piatră, e numai de dor și e numai de floare. Acum, peste ani, coborâți în uitare, răsar epigonii din negre cuvinte, cerșind îngerește un pic de îndurare să poată dormi liniștiți în morminte. Nu-ți fie nici milă de ei și nici jale, o baită spurcată, flămândă, o turmă de porci grohăiau la poemele tale, zavistuiau boala ta până la urmă. Au fost vânzători logodiți cu păcatul, au fost impostori nărăviți cu puterea, gușații și astăzi ne îngușă oftatul și azi râmătorii ne râmă durerea. Și azi, ca și ieri, ne învață alfabetul aceiași analfabeți găgăuții și plânge cu lacrimi de sânge aedul și mormăie fonfii și fonfăie muții. Nimic, dar nimic, vai, nimic nu se schimbă și toate sunt vechi, dar și nouă sunt toate. Se moare ce nu se trăiește în limbă. Treziți-vă, basarabeni, clopot bate. În clipa unei veți de-a pururi sfinte, în clipa unui vis de-a pururi sfânt, el și-a turnat oftatul în cuvinte, el și-a zidit credința în cuvânt. Și tot în clipa unei veți bătute de crânce în urgie nemilos, păgâne, spâne, inimi, pentrecute cuțitul au înfipt până la os. Și tot în clipa unei veți amare, în clipa deznădejdei în sfârșit, stoluri de negre păsări răpitoare cu negru cel mai negru au cobit. Și tot în clipa unei veți murite, încet, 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 încetișor, el și-a trăit destinul, pasămite, setos de cântec și bolnav de dor. Străbună clipa dorului, străbună suntem, dacă suntem numai cu ea. Poetul Eminescu să ne spună ce patrie avea Maria sa. Și dacă astăzi România nu este una care scria eminescește cu patimile lui neomenești, el cel care plângea moldovenește, el fondatorul limbii românești. Amen, dar mă rog.